Eu mănânc. Tu mănânci. El mănâncă. Ea mănâncă. Noi mâncăm. Voi mâncați. Ei mănâncă. Ele mănâncă. Bunicul meu mănâncă mămăligă dimineața, la prânz și seara. Eu am mâncat. Tu ai mâncat. El a mâncat. Ea a mâncat. Noi am mâncat. Voi ați mâncat. Ei au mâncat. Ele au mâncat. Nu crezi că ai mâncat deja suficientă înghețată? Eu voi mânca. Tu vei mânca. El va mânca. Ea va mânca. Noi vom mânca. Voi veți mânca. Ei vor mânca. Ele vor mânca. Turiștii vor mânca mâncare tradițională.